Salut! Pentru că de multe ori am primit întrebarea de ce să nu îți ții câinele în lanț sau dacă trebuie ținut câinele în lanț, astăzi vreau să-ți spun 5 motive pentru care să nu ții câinele în lanț și la sfârșit, ca să fiu corect, o să spun și un motiv pentru care ai putea să ții câinele în lanț. În primul rând, din punct de vedere al sănătății, gândiți-vă că lanțul îi poate răni atât gâtul cât și dentiția dacă el va încerca, evident, să muște acel lanț ca să se elibereze, este instinctul normal al oricărui animal. În al doilea rând, din punct de vedere al lipsei de socializare, ținutul câinelui în lanț, evident, pentru ca el să nu vină la oamenii care intră în curte, nu face decât să îi diminueze socializarea, care este foarte importantă pentru un câine, socializare cu animale și cu oameni, dar de o manieră controlată. În al treilea rând, există o afectare psihologică a câinelui care este ținut în lanț. Și aici paralela este foarte simplă. Gândește-te cum te-ai simțit tu dacă ai fi în lanț sau cum ne-am simțit noi toți ca umanitate aproape când a trebuit să stăm în casă doar, nu în lanț, ci în casă închiși însă timp de 2 luni de zile. Lipsa aceea libertății, ce sentiment am